Sau mă lași pe mine să te caut când simt eu nevoia, sau deloc? Părinții se realizează prin copii, ca să știi și tu. Ție ți se pare normal să n-am acces în casa copilului meu? Eu când ți-am zis să faci doi că unul n-ajunge. Acum aveți și tu de unde alege. Cheile de la casa mea. De 3 ani de când e cu individa asta. Îl dirigează și îl conduce cum vrea ea. Te fut în gură și pe tine. Vreau să stai liniștită și nu te panichezi. A făcut un accident. Vă este familiară, sper, conjunctura incidentului. Cine a fost de vină? Acesta sunt eu, acesta el. Și aici s-a produs impactul. Mă gândeam că poate împreună găsim o formulă. Dacă vă ocupați-vă voi până la capăt, nu mă luați cu mână ce-mi dați cu cealaltă. Faceți voi. Uneori trebuie să mai faci și tu. Dar noi, eu să știți că vreau să facă dreptate și mă duc până la Dumnezeu. Să-mi spuneți cât. Sper că realizați că sună foarte brutal. Ce vreau e să mă lăsați în pace. Să nu vă mai băgați. Gata. Asta îmi fundă pușcăria, uite de la mine. Dumneavoastră ori îmi dați 80.000 de euro peste 2 săptămâni sau, dacă nu... Vreau cât mai trăi să mă bucur cât mai mult de tine. Dă-te jos din mașină! Dă-te jos din mașină! Eu îți jur, mi-am luat mâna de pe tine. Ce vă povestesc acum să rămână între noi două. Absolut. Sunteți sigură că vreți să auziți toate chestiile astea despre el?